Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călătorii timpului și exploratorii necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografii. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Așa, Cristina, tema investigației noastre de astăzi este despre poporul Maya, Samayan. La 3 te conectezi cu toată informația legată de această civilizație. 1, 2 și 3. Ok, Chemăm în fața noastră spiritul colectiv acestei civilizații. 1, 2 și 3. ok, Eu îl salut cu stimă și îl rog să ne răspundă la careva întrebări pe care avem să le dăm. O să fie benefic pentru cei care vor vizualiza sesiunea noastră de investigație. depinde de fiecare dacă o să fie benefic. Cumva, din spiritul ăsta colectiv, um, cum să-l descriu? Mhm. Format din toate părțile subliminale, cu câmpurile avatarelor, cu câmpul format din inimă ADN a oamenilor respectiv, cu identitatea pe care și-au luat-o aici. Asta ar fi spiritul. Este mai Uh, doar, corect de a vorbi cu o conștiință colectivă? mai este cumva un spirit de care putem să vorbim, acela unui dragon conducător a poporului. Cumva că fiecare popor din ăsta e născut dintr-un spirit tip dragon entitate. Este, Colaborează cu... este acel Quetzalcoatl. Este foarte greu de... Da, Mhm, dragon șarpe. mhm. Cristina este de acord să vorbească el, să ne răspundă la întrebările noastre. Oricum e prin spatele lor, cumva, Mhm. plutește pe aici. El zice că poate să o susțină să completeze cu întrebări-răspunsuri. Da, mulțumesc mult. Este foarte amabil. Cred că așa o să fie mai corect. Și prima mea întrebare, care o adresez, înainte de a fi popor pe pământ, care era esența voastră cosmică? Martori oculari a spectrului omenesc, a încarnării aici pe pământ, conștiințe umane,
cumva urmărea o cinencimerată, acum ca completare vizuală, un fel de spectru curcubeu, dar nu curcubeu, ci mai degrabă ăla desprins din prismă, care venea spre planeta Pământ, fiecare culoare fiind câte un fel de experimentare, și aici s-au pus și ei, cumva au așteptat să intre printr-o cățică de lumină, spectru sau clapă a unui pian. Mhm. Din ce sistem stelar a sosit inițial codul genetic Maya? Tot din Mayan, din cer Mayan. Han, Mayan, Han, e mai are un cuvânt, dar au un echivalent și în ceruri. Mhm. Suntem frați cu sirusienii, suntem um, lați cu pleiadienii, ne înțelegem cu spiritele locului. Cristina, am avut și noi experiențe în această civilizație. Da, la tine pare că ai avut chiar destul de multe. Tu spui că nu-ți amintești de toate, nu au fost relevante toate. Mhm. Bine. Care a fost contractul sacru, misiunea centrală pe care ați acceptat-o venind pe această planetă? Mm. Să, să facem o clădire nouă, un mod de susținere a planetei Pământ, așa cum se făcea odată în galaxie. Are de-a face cu modalitatea lor de cânt, de ritual, de ridicare a focului, de șamanism. Văd cumva dragonii plimbându-se prin cer, intrând în câmpuri cumva ca și intră în apă ca un delfin. Care este adevărul despre tine, Quetzalcoatl? Ce ne poți spune? E fiul lui Lucifer, stăpânul nostru. Mhm. Ești o ființă, un simbol, o frecvență? Eu Poți să fiu tot ce vrei tu, zice el acum, Mhm. în spiritul, zice dragonul ăsta. Dacă îmi permiți, poți fi salvator, sprijin, ocult, inițiator, tată, nu sclav. Cumva ca sclav poate să-ți dea un alt șerpișor, slugă. Nu, mulțumesc. Ce erau cu adevărat piramidele în raport cu misiunea voastră? Punct de sprijin, punct de susținere, punct de lucru. Cumva le știau că au legătura cu stelele, că prin ele se fac legăturile, se transmit, prin alte nave se pucoară Domnii Dumnezei. Um, Știau toate astea, erau foarte conștienți.
Le-ați construit singuri aceste piramide? Nu, zic, cu ajutorul Domnului nostru. Vorbești de Lucifer? Da, și nu numai el, de spiritele naturii. Și le-au fost de acord cu ridicarea lor, ne-au sprijinit, ne-au îmbărbătat, ne-au îndocit, le-au dat și mâncare cumva. Le-ați dat mâncare ce? Sângele, Nu, cumva sacrificii? spiritele Mhm, le aduceau cumva niște fructe ca să îi îmbărbăteze mhm, și le-a și arăta locul de unde se ia anumite monede, din astea ca să facă mhm. piramida. Și comori îi duceau, dar acum tu întrebi dacă invers, dacă ei făceau sacrificii ca să le dea, da, da, Păi, da, în sacri... anumite etape, scuze, zi, spune. de ce ați dispărut? Și în general ne poți vorbi despre momentul când ați luat decizia colectivă sau a fost ea colectivă sau a ta personală de a dispărea. Deci nu am dispărut final, suntem printre voi, partea noastră. Am dispărut în vechiul Atlantis. Mm. Odată cu Atlantida v-ați... Asta e că am dat mai multe răspunsuri cumva Mhm. legat de spațiu-timp. Deci o perioadă au fost prinși într-un spațiu temporal, un loc, ca în buclă nu știau nici ei unde sunt și cine sunt cumva, au fost prinși acolo. E ca și cum ceva din fizic, din mecanismul templelor, nu au funcționat și au aruncat undeva într-o goană spațiu-timp. Dar, pe de o parte, un alt răspuns este că există printre noi acum o lume paralelă, cumva, cea spirituală, ei încă sunt, Mhm. dar văd nu ca lumea entităților, ci văd o lume mai avansată tehnologic. În ce dimensiune v-ați mut 5-6. 5-6? Și cumva, bine, acum că scanezi cerul și așa, văd și pe tot felul de nave și în continuare pe planeta lor. Um, Foarte larg spectru, dar o bună parte e blocați acolo în acel spațiu-timp. Aceasta a fost o ascensiune sau o migrație dincolo de spectrul vizibil sau poate o deplasare în interiorul Pământului. Ok. Nu a fost ascensiune, a fost un accident al mecanismului. Are legătură cu un fel de, nu calendar, că ei nu dețineau calendarul, um, un mecanism a timpului, de Mhm, croire a mhm, timpului. mhm. Uh, Asta, mecanismul ăsta o luat-o puțin rară. Razna. Da. Ascensiune, au oameni ascensionați, Păi, printre ei maestri ascensionați, mhm. dar sunt și veghetori a spectrului uman, inițiatori în ale destinului.
ale șaptele cerești, ale animalelor, spiritelor. V-ați deplasat careva din voi în Agatha? Da, o parte din noi. Un grup de 30, prima oară au venit 30 de oameni și pe urmă au venit 30.000 de oameni. Ce rol au jucat cei din interior în tranziția voastră? Ne-au mâncat spiritele Fa- omenești La în direct sau vitejia. figurat? Direct că le-au preluat-o într-un fel. Adică le-au oprit-o, blocat-o. Au fost suflete, bucăți din suflet și le-au... Nu, nu. Nu înțeleg ei cum ce le spui despre suflet, Mhm, mhm. conceptul nostru despre Este suflet. diferit Mhm, de mhm, lor. da. V-ați lăsat vreodată cu adevărat corpurile fizice să fie descoperite sau a fost o proiecție? Acolo în umbru, în Da, pământ, da, la nevoie au fost lăsați, da. au Și lăsat, fizic, da. dar o bună parte s-au proiectat, s-au teleportat, da? Uh, Da, prin înțelegerea ta, cumva. Mhm, mhm. Ați lăsat o parte din conștiința voastră colectivă ancorată în anumite cristale? Nu, nu, ei zic că nu. Stăpânii noștri făceau asta. Noi ne ancoram în spiritele naturii. Ai, ați pronunțat cuvântul stăpânii noștri. Ne puteți spune mai mult cine sunt ei? Sfii cerești, cei care guvernează spațiul, timpul, mi-arată ca soarele, mi-l arată ca o oroboro, ăla, șarpele, Oroboro. Mhm. da, cumva ca mm, toată mișcarea de pe cer, noapte, zi, de caruri trase în cer, de cei care cer sacrificii, și nu numai sacrificii, cer minerale, fice, cer să fie menținut ritual, un timp, cumva, ritualul făcut la timp, un timp. Și cei care ne-au învățat azi că, despre pietre, văd că le-au învățat despre anumite, nu cărămidă, minerale, roci, ce să mănânce într-un fel, ce e otrăvitor, Mhm. ce-o dat salvare, ce-o dat leac. Dar acum că se uită la toate astea, nu prea, cum îi simt eu, nu prea îi simt foarte fericiți vis-a-vis de anumite lucruri. Ați folosit ciupercile pentru a atinge o stare de conștiință schimbată. Ei spun că numai nebunii făceau asta, în sens că din ce mi-arată șamane, doar în anumite cazuri, ca și cum
Doar cei care urmau să umble printre ei alegeau un loc, o gazdă, și aveau clipe de febră, de delir. Doar cei care au fost grav răniți, ca să-și, cumva dacă și-au pierdut spiritul, ca să-și Mhm, caute mhm. un lume Să se după el, regăsească. da, să dea o luptă cu spiritul unei entități, unui Mhm, animal. mhm. Dar acele clipe erau nebunii cumva la granițe dintre lumi. Avea altă noțiune de nebunie, Ați nu fost, cu conotația de prost, că nu știe, nebun, e cu capul de reglat, nu, din contră, altceva. Spune, ați fost cunoscuți cu spiritul Ayahuasca? cunoscuți de către cine? Ați cunoscut Spiritul ăla. mhm. Sau ați A, fost doar ciupercile? Întreaga călătorie o numesc ceea ce ai zis tu, Mhm. dar atunci când e îndrumată de o anumită zeiță, zeitate, m, făceau și din astea, dar trebuia să fie tot așa pentru o categorie de oameni în moduri speciale. Din ce mi-arată cumva spre lideri sau spre nuntă. Mhm. Șamani. Mhm. Cumva sărbători diferite. Mhm. Mhm. Cum se conectează grila de conștiință maiașă cu cea egipteană din acea perioadă? Am colegi, confrați, surori, purtători de griji, împărtășitori de griji, de ofrande, de slugi. Um, cumva, cumva, din ce mi-arată și vizual, că ajungeau unii dintre ei cu nave dintr-un loc în altul. Era un fel de colectiv Erasmus, făceau schimb cultural, dar organizat de scurtă durată, doar cu scopul zeilor, de a închina zeilor ofrandă. În rest erau foarte teritoriali. Mhm. Care a fost legământul dintre preoții Maia și ființele din Sirius? Confrați, compatrioți, conlucrători, o parte trădători, copii, stelari. Care era întrebarea? Mă repet o rog. Care a fost legământul dintre preoții Maia și ființele din Sirius? Deci că nu există așa ceva ca legământ, există doar ordine și executare. Putem înlocui Legământ cumva legai de capi, o ceva cu tot obliga- spiritul, obligație la nivel spiritual. da, ceva ce erau toți, trebuia să facă să supraviețuiască. Și dacă înlocuim cuvântul legământ cu relație, legătură. Ok, de dezvoltare spirituală. Mhm. Ce anume ați încercat să preveniți sau să-i echilibrați prin dispariția voastră? Nu am vrut să dispărem,
Cumva știau și de un cataclism la ei. care trebuia să se producă. Nu-mi dă un Mhm. răspuns clar. Calendarul Zolkin este o măsură a timpului sau o harta unei frecvențe? Harta unei frecvențe, Sau mai, a unui potențial uriaș. este mai corect de a-l numi un mecanism al timpului, da? Da, am arată cumva ca partea unei entități. Cum e un șarpe mare, o bucată. Numai că îmi arată și faptul că sunt mai multe paralele, entități, posibilități. Mhm. Patru mecanisme paralele. 8, 16, 24. Ai, nu e în 8, dar e în mai multe, cumva, e ceva care se colcă așa. Sau E o 8 este... mișcare ca și cum ar fi un 8 de mai multe ori suprapus în mai multe direcții, ca și cum în centru ar fi mâncarea, știi când arunci într-un lac mai multă mâncare de pește și vin pește acolo așa frumos Mhm, și mhm. dar spre centru, cumva în centru ar fi mâncarea și pe marginea cele 8 ori din exterior ar fi corpele lor care se unduiesc. Asta din afară, dintr-un zoom uriaș. Dar dacă dau de aproape, uh, e cumva stabilit de conștiința umană, de posibilitățile timpului și de intervenția celor din afară, de bombele atomice, cumva câte o bombă din asta atomică tot mai poți să schimbi tot traseul. Mhm. Ce este de fapt un chin Un? sau un chin? O Ah, zi galactică ca unitate de conștiință. zice că posibilitatea conștiinței umane, a înțelegerii, o să cumva raportată, poți fi orice. O zi poți fi o zi, depinde cumva ce trăiești în ea, ce se întâmplă, cum te raportezi la ea, ce este O, un ciclu uman, o viață umană în 3D. din ce punct de vedere? Că simt că din partea ta că vine ceva mult mai profund ca întrebare, dar nu se trece din perspectiva a entităților, cumva, Mhm. ceea ce reprezintă omul ca mecanism, ca lumea asta ca mecanism. Are această denumire de chin cu cuvântul nostru în română, chin, a ne chinui. Nu, nu are legătură, ar fi mai degrabă ca sămânță. Mhm, ca sămânță. Da, ca și cum, ce drăguț! Așa, în momentul în care am văzut sămânță, fiecare zi Mhm, sămânță, mhm, mhm. de unde iese un arbore, se dezvoltă cumva pe o roată mai mulți arbori pe fiecare aspect a roții, a cercului.
Ce se întâmplă în structura ADN-ului uman la finalul unui ciclu de 52 de ani? Zice că nu înțelege ce vrei să spui. Un om trăiește atât cât îi zice, cât îi permite stăpânului. Într-adevăr, cumva spune și despre ADN, cumva despre structura ADN-ului, care avea o anumită programare, dar asta cumva, pentru asta, cumva nu îmi spune asta, ci îmi transmite ca prin alte modalități, uh, ca să fie ca ADN-ul pur, cum trebuie, sănătos, Mhm. foarte energizat, se făceau anumite ritualuri cu entități. Aici sunt masculii ăștia foarte, nu alfa, Mhm. plini de forță, Mhm. ca un, nu, ca un taur, o energie asemănătoare taurului, Mhm. vitală. Se construia cumva cu șamanul, cu preotul în locul lui energia asta, prin ritualuri, prin obiceiuri, prin împrumutarea forțelor din exterior, prin canalizarea lor. Cumva era și o separare între femei, copii și ce făceau ei. Aveau priorități. Cine trebuia să trăiască și că trebuia să trăiască. Simțeau cumva energia vitală care nu era prezentă în anumiți oameni și atunci erau clar puși mai de sub într-o funcție nu atât de importantă. Bine, nu că erau osândiți sau ceva marginalizați, rasiști sau altfel, dar pur și simplu cumva era ceva natural pentru ei să pună deoparte. Nu ai atât de multă energie vitală, atunci, clar, da, 30, trăiești 32 de ani, o să te ocupi cu lucrul ăsta. Data de 21 decembrie 2012. Ce s-a încheiat cu adevărat în această dată și ce ciclu nou a început? Hai să stabilim din nou legătura cu ei mai profundă, că tot se duce așa, Mhm. La 3 ne conectăm la așa nivel pentru a putea cât se poate de bine primi răspunsurile, cât și da întrebările, atât și primi răspunsurile. 1, 2 și 3. Conexiunea este făcută stabilită. mhm, minunat. O să dau încă o dată întrebarea. Data de 21 decembrie 2012. Ce s-a încheiat cu adevărat în această dată și ce nou ciclu a început? Noua speranță premergătoare cataclismului. Ok, îmi arată mai multe nave care vin din Imperiul m, de joasă vibrație, Mhm. care aduc război. E ca și cum ce-au putut să facă prin acel mecanism al timpului pe care l-au avut, încât să izoleze o parte din omenire, din umanitate, să iasă din curs. Cum au putut ei să ajute.
Cumva la asta lucrau ei pe parte, spre a nu veni acel sfârșit. Cumva toată lumea, toți ei de aici, din acel moment, se temeau de un al doilea atac, de o a doua cădere. Și temeau de o forță mult mai mare din afară, mutantă, care ar fi venit peste ei. S-a vorbit despre cataclism. Despre care cataclism? Cel din ceruri, zice. Primul cataclism a fost cel în Atlantis Da, o poți da, căderea, da. și se aștepta alt cataclism mai puternic decât cel din Atlantis. Da, în dublu ca măsură. Când trebuia să aibă loc și unde? Ok, în 3032. Pe o linie temporară veche? De atunci sau din ce moment? Stai că nu înțeleg ca să le transmit. Da, de atunci. Um, nu suntem neapărat pe o linie temporară diferită, veche, ca să fie nouă, ci pur și simplu am deraiat de la curs. Câți? Adică Mhm. toate energiile cumulate de către planeta Pământ ca mecanism a forțelor, gânduri, tot ce se întâmplă, în mecanismul ăsta al lor ducea într-o anumită direcție, fora într-o anumită direcție în Mhm. spațiu-timp. Cumva nu mai suntem pe curs, suntem în afara lui, prin urmare n-am mai făcut aceleași lucruri. Ei nu o văd ca pe o linie diferită, Mhm. ci pur și simplu deraiată. Mhm. Deraiată. La ce distanță suntem în timp de ei, noi, acum, Față de cataclism, față de ei? față de ei. Ai un spectru foarte larg. Mhm. S-au schimbat careva cicluri, lungimea anului, Da, 10, da. lungimea zilei. Da, și asta sunt bucăți rupte, modificate, asamblate, posibil pauză. Mhm. Puse chiar pe pauză. Da, cumva zone în care s-a lucrat, timp în care s-a lucrat și atunci e înghețat. S-a modificat careva. Până și spectrul ultraviolet cumva s-a Mhm. schimbat. Mhm. Ce rol joacă numărul 13 în mișcarea conștiinței prin dimensiuni? Are legătură cu soarele, din câte văd. E soarele. Ciclu
complet, dar acum mi arată vizual răspunsul ca și cum este un elefant și se facă pe o minge. Elefantul e foarte bine îmbrăcat, ca de circ, ca de sărbătoare. Și mai mi arată ca din 13, nu ore, 13 locuri unde se află informații, în momentul în care intre în acel loc, uh, în momentul de față este totul foarte întunecat, plin de păianjen, plin de, ca și cum e veche locul ăla, nu s-a umblat, nu se folosește mecanismul de 13, ci doar de 12 ca să fie un loop continuu, ca o mașină de spălat, știi? Te învârți mereu acolo, fără continuitate. Văd că are legătură și întrebările de mai înainte și cea de acum, cu faptul că după ce o de, după ce s-o deraia deviat de la drum, ei ce nu prevăzută este despărțirea din 1800, cam așa, a celulei. Um, și am intrat, de-abia atunci am intrat cumva, am sărit câmpuri, timpuri și nu mai sunt aceiași zei la conducere. Mm. Cristina, din ce cauză mi s-a schimbat frecvența, sunetul pe care îl auzeam când am dat întrebarea aceasta? Că e o intervenție chirurgicală, pe timp, pe spațiu, da. Cine a efectuat-o și cu ce scop? Cei reptilieni. Cu ce scop? De înlăturarea gândurilor constructive, împărtășirea informației, ca să te blochezi într-un fel. Au fost depistați, așa că intenția mea este de a tărâma toate blocajele care le organizează. La 3 plec în sursa primordială împreună cu ei. 1, 2, 3. Ei au fost deconstruiți, dematerializați. Așa. La 3 mă întorc aici și acum. 1, 2 și 3. Cum se acordează pulsul acestui mecanism de măsurare a timpului cu bătăile inimii Pământului? Cumva, ca să primesc răspunsul, trebuie să mă conectez la stilul lor de a trăi viața, să-l simt prin simțuri. Nu este un răspuns Mhm, verbal, telepatic sau mhm. vizual, ci este un răspuns prin simțuri. Este benefic de a te conecta pentru tine. Parțial, da, aflu mai multe Mhm, cum se simte, cum se mhm. trăiește o stare. La 3. Stai că are cumva, am avea și noi un mecanism din asta de 13 Mhm. pe bătăi, aș fi cumva complet. A fiecare a 13 bătaie de inimă este Mhm. careva. Da, este aici ale legătură numărul ăla fi. Mhm. um, O, o bătaie de sincronizare cu bătăile inimii Pământului. Aș se simte bine, da.
complet, se simte. Dar parcă sunt eu toată inima. Sunt o inimă mare. Păi așa și este, nu? Este mai bine să fim o inimă mare decât un creier mare, nu? Nu, nu. Dacă te conduci emoțiile, dacă te referi la vei conduce Da, emoții, da. nu. Nu, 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 că poți fi supra-solicitat emoțional și să nu gândești, să faci ravagii, să crezi, n-ai adevăr, nu ai discernământ prin emoții. Calendarul Hub sau solar și Tzolk'in, cel sacru, cum se îmbină ele pentru a deschide o poartă interdimensională? Ok, ei ca cum o văd că transmit răspunsul lor, ei o văd ca și cum anumiți dracoreptilieni de aici o dat o cunoaștere, tehnologie, nu, m, informație incompletă a celor de acolo și deschidă tărâmuri care nu trebuiesc de joasă vibrație, dimensiuni diferite, prin toate testele lor, toate tărâmuri de joasă vibrație, cumva, tot ce deschid. Și nu a dat o informație care să deschidă din prima, să meargă, nu, ci ceva care îmi presupune o anumită forjare energetică, frustrare, creere de vibrații noi, să fie hrană. Ei spun că nu sunt de acord cu așa ceva. Care este mesajul pe care niciun arheolog nu l-a descifrat încă despre așa numitul timp fără timp? Știi că nu pui întrebări de genul, e ca și cum ei zic, stai, stop, o pauză, fiindcă nu înțeleg arheologii, nu înțeleg încă anumite Mhm, noțiuni mhm. și trebuie să le aducă și trebuie să tot așa să le construiască. Uh, Le putem da imaginații, prin imaginația noastră informație ce este arheolog. Cumva o întâlnit ceva asemănător ei prin exploratorii de, de alte de civilizații, din alte civilizații, săpători de cunoaștere, zic ei, de Mhm, cunoștințe, da. informator a duhurilor. Ce nu știu, repet acum, te rog, întrebarea. Care este mesajul pe care niciun arheolog nu l-a descifrat încă despre așa numitul timp fără timp? Că noi să înțelegi timpul dintr-o perspectivă umană, ci dintr-o perspectivă mai înaltă, nu mai înaltă, obiectivă, spectru larg. Este acea pauză în timp? Nu. Acum, te referi? Da. Da, pot să o consideră pauză. Este eu, de exemplu, din ce identifica cum pauză. Ce s-a întâmplat la CERN?
Poți să, poți să, poți să-i spui că e o pauză. Și cine poate spune despre acest mesaj pe care arheologii și-l doresc să-l descifreze? Cumva că nu e nimic întâmplător. Totul este guvernat de forțele cerești. Totul este asemănător. Mi arată și ceva de magnet. Lasă o înțelegere profundă, cumva să iasă la suprafață. E vorba de o transă, de un fel de dans, de un făcut, să devii tu ca o flacără. A, Ce încearcă să spună e cumva să facă asta într-o meditație, să stea într-o poziție de lotus cu picioarele și să înceapă să miște persoana și să lase în voia unor bătăi, a unui timp să conecteze intenție și pe vibrație. Care este diferența fundamentală dintre timpul artificial și timpul natural pe care l-ați codificat? Se uită nu noi, stăpânii noștri. Noi am fost doar lucrători, mercători. Ei se ocupă cu roata cea mare. Mi-arată cumva că cine au avut acces la astre au fost purtat pe nave, educat, un fel de arhitect, un fel de inginer, medic, și schimbat, modificat genetic să primească informațiile, să fie purtător de informații, să fie programat. Nu că ei ar fi făcut asta. Cumva ce putea primi un om de rând era prin ADN, prin cunoaștere verbală, cumva cântec, prin într-o inițiere ca un mecanism ei, al lor. Mai pun o dată întrebarea. Care este diferența fundamentală dintre timpul artificial și timpul natural pe care l-ați codificat? Ei zic să-l întrebăm pe stăpânul lor. Pe Lucifer? Șarpele dragon. Mhm. Atunci, această întrebare o adresăm lui. Cine poate el spune? Dorește să o repet? Da, repetă-te. Quetzalcoatl. Care este diferența fundamentală dintre timpul artificial și timpul natural pe care l-ați codificat? Oh, ok, din ce îmi zice, din ce mi-arată, e ca și cum fiecare timp ar fi câte un nerv.
dinăuntru a entităților, în cazul ăsta al lui, un nerv tipic coloană, și cumva o alegere, da, într-adevăr sunt modificate, diferențe ar fi intenția lor, intenția entităților, rezultatul dorit, cumva care posibilitate, care nerv ar fi adus la sfârșit un rezultat mai bun, mai dorit de Ați schimb... cumva să facă tot constructul ăsta este un avă foarte mare și la urmă care servește cumva reparațiile care se fac pe timp artificiale, ca și cum sunt piese provizorii care să înlocuite și pe urmă revine cu un nerv din ăsta energizat ca piesă nu provizorie, ci definitivă, după ce s-au stabilit prin foarte multe ședințe cursul. Ați adaptat niște cicluri ale organelor corpului omenesc pentru a le sincroniza cu lucrul unei nave, da? Nu numai atât. Ochii voștri, percepția voastră, mâinile voastre, gândul vostru, totul este conectat la navă, copiii voștri. Adică, practic, noi suntem cei care alimentăm totalmente navele prin ciclurile noastre. Cumva spune că tot ce era format, toată grădina Edenului, într-un fel, Mhm. este ca noi să avem situații favorabile, să dezvoltăm uneltele necesare ascensiunii umane. Totul este o ridicare. Ne socotiți pe noi unelte, nu? Nici că da, așa și este. Și noi, și noi, noi îi considerăm pe ei unelte protecții, guvernatori, stăpânitori. Ce sunt zilele fără nume? Și ce se întâmplă cu legile fizicii în acele portaluri? Ca niște ouă cu posibilități. Păi, zilele fără nume e ca și cum e un ou fără ceva înăuntru, e doar lichidul. Mhm. Fără Mm, nucleu, nu? da, ceva neprogramat și este introdus când este nevoie. Și poate fi cumva lichidul respectiv să se mofeze pe un alt ou de lângă, Ca o sursă suplimentară de energie. da, ca spațiu mai mare, ceva să completeze, ca o trecere. Sunt foarte multe. E ceva foarte, un material foarte neutru, neutru maleabil, conductor, foarte multe posibilități oferă asta ziua fără nume. Calendarul numărării lungi urmărește doar trecutul sau proiectează o linie temporară viitoare pe care noi o alegem acum? Repetă. Calendarul numărării lungi
urmărește doar trecutul sau proiectează o linie temporară viitoare pe care noi o alegem acum? Blank. Zero. Zero. Mhm. Zero. Aici este îngropat ceva, dar este un blocaj de la șeful, de la stăpân. Este adresat lui întrebarea atunci. Ai, cumva, ceea ce spui tu ar aduce niște frecvenții, energia unor observații de-a lungul timpului din alte spectre. Spectrul de aici este protejat de la Maiaș, cu dragonelul ăsta, e ceva protejat. Ce legătură au ei cu alții ar fi cumva pe anumit spectru de frecvențe, nu Mhm. pe acesta. Aduce o materie cu totul nouă, practic, prin întrebarea ta, din câte îmi dau seama, și acum deci să-l întrebăm pe Pe el. el. Mai repet o dată, întrebare special pentru el. Calendarul numărării lungi urmărește doar trecutul sau proiectează o linie temporară viitoare pe care noi o alegem acum? Nu zice niciuna nici alta că la nivel de sursă voi vă duceți peste tot, multiplu în același timp. Contează condiția comună și faceți ca conștiință colectivă pentru a muta tabla. De ce a fost nevoie ca această cunoaștere a ciclurilor lor să fie ascunsă și eliberată tocmai acum? A zice că nu a fost eliberat tocmai acum. Mi se pare că a fost eliberată. Intenția lui este de a elibera acum. Pare nu a înțeles? De a o elibera, De a ne spune tot pentru a o elibera. zice nu pot să fie perceput de tot. Ei au fost cumva, din ce văd că spune, eliberată într-un fel, dată drumul la informație de mai multe ori, dar ținută, de exemplu, ascunsă de anumiți oculți și pe urmă ieșită iar la suprafață și tot așa au ieșit de mai multe ori la suprafață și înțeleasă la nivel colectiv. O să trec la alt fel de întrebări mai simple. Cum arată o zi de antrenament pentru un inițiat maiaș în artele visării? Unu, te întreb cât timp a trecut. O oră 50. De asta. Ok. Mhm, Am pierdut o energie, de asta nu mai vin răspunsurile cum trebuie. mhm. Cristina la 3 deschide un flux energetic de vibrația sursei primordiale, 1, 2 și 3, spală toate impuritățile energetice din câmpul tău și te energetizează la maximum. Mă auzi? Da.
Repet încă o dată întrebarea. Da, sau facem partea a doua? Mhm. Deci, m-am ridicat, mă aveți bine, nu? Da, te văd, te văd. Cum arată o zi de antrenament pentru un inițiat maiaș în artele visării? Ei, chinuit mai întâi, nu se alege oricine, orice inițiat, se alege cel care are un anumit simț a entităților, a spiritelor. Unul care e chinuit în vise este programat să fie chinuit, cumva rupt, bucățit, din ce văd, că îi se dă niște plante, niște ceaiuri și el aleargă, e chinuit în vis. Mhm. Am impresia că e fragmentat, după cum mă uit la el, dar ghidat cumva să-și găsească originile, să ghidat cumva prin acea chinuială să se concentreze pe o forță mai mare, mai cumva ajutătoare, spiritul cel compatibil cu el. Și este făcut din 9 ori lucrul ăsta. Mai are de-a face și luna, faza lunii, are de-a face și cumva și când este spălat în febra lui, ceea ce este zis, ceea ce este îndrumat. Asta cumva cum se face anumită inițiere. Se face testul și cu de putere de curaj în peșteră, mm, să dea sânge în peșteră, să se confrunte cu cele mai mari temeri. Cumva depinde, sunt mai multe tipuri de inițiați, cum și Mhm. aici pe Mhm. grade, că toți ar fi inițiați într-un fel în trib, în cultul ăsta, ca o amprentă, ca un sigiliu, dar depinde cumva și dacă ești vânător și dacă ești preot, că Mhm. toți poți, toți sunt inițiați. Ce simț se trezea atunci la inițiat când privea fix o stea ore întregi în timpul antrenamentului? Amintiri. E să intra pe conștiința colectivă comună. Mhm. Se intra în transă, dar se era și purtată în funcție de intenții, intuiție pe acolo. Care era procesul prin care un șaman maiaș își transforma corpul energetic într-un jaguar? Nu oricine putea să facă lucrul ăsta. Nu oricine. Cumva văd două. Este un trib metamorf, dar e vorba de o anumită zeitate care guverna acolo, de exemplu Jaguar, atunci era o zeitate de Jaguar, de transformare, era un ADN special, dar mai este vorba și de un fel de armă, un fel de tehnologie care făcea lucrul ăsta, dar nu-mi dau seama dacă era hologramă sau era chiar îi modifica Mhm, starea. mhm. Sau era o mască holografică care o îmbrăca? Dar mai degrabă asta.
cumva, din ce văd, tribul ăla care se schimbă într-adevăr, îl văd mai izolat, nu aparținând de ei. Mhm. Și, de exemplu, da, sunt doar anumiți preoți sau regi conducători la ei care își schimbau corpul, metamorfoză, în funcție de hibridizările care se produceau, dacă intra entitatea în el sau nu, dacă îl poseda, dacă făcea dragoste, dacă tot așa, tot felul, dar sunt mai multe cazuri. Cum era structurată o societate în care visul nocturn era mai important decât realitatea diurnă? Ambele erau importante ca un echilibru între soare Mhm, și noapte-zi, mhm. în femei-bărbat. Dualitate. Mhm. Echilibru dintre dualități. Ce rol avea omul de porumb? Omul de porumb. Mhm. Ok, ca frecvență. Mm, În biologia spirituală? într-un fel, da. Nu, nu pot primi răspunsul. Mhm. Cum te simți? Nu am eu frecvențele necesare de a primi răspunsul. Mhm. Bine, lăsăm întrebarea asta. Trec la următoarea întrebare. Mhm. Care era funcția exactă a observatoarelor cerești? Erau pentru ochi sau pentru transmiterea telepatică? Monitorizarea aspectelor cerești Mhm. ale stăpânilor, ale forțelor. Dar tu știi că, din câte văd, ei văd cerul real. Am, într-un fel. Nu cerul pe care îl vedem noi. Mhm. E, e mult mai plin cerul ăla la alt, Mhm. Mhm. de tot felul de aștri și de nave. Și cumva în funcție de intenția ta, spiritului, dai zoom, Mhm. n-ai nevoie de Mhm. telescop, nu nimica. Mhm. Mhm. Monitorizare în permanență. E ca și cum am face noi la drumuri și poduri, o monitorizare a câte Mhm. mașini Mhm. sunt. Am avut și noi așa posibilități. Da, în timpurile vechi, da. Ce ne împiedică să ne reamintim? Voința noastră, atenția noastră. Intenția. Mhm. Bine, na, la unii, eu zic că se rezumă la totul, numai la voință, dar la unii în fizic sunt foarte mulți factori, Mhm. entități, contracte și așa Mhm. mai Mhm. departe, Mhm. nedorință, dar totul se rezumă la intenție. Cum comunicau telepatic la scară largă de la un centru ceremonial la altul? Prin ascultarea simțurilor, zic ei, um, sau câteodată erau aduși de spiritele, mesajele, telepatic, așa, telepatic. Mhm. Mhm. Care era scopul autosacrificiului ritualic? Și ce anume elibera sângele din punct de vedere energetic?
hrană pentru părinții noștri, pentru frații noștri, adunarea forțelor interioare, permutarea lor într-o vibrație mai mare, zic ei, mai mare, mai puternică, cumva mai strânsă, mai concentrată, legătura mai profundă cu întunericul, cu entitatea. Hai, Ierna, vină cu hai, unde ești? Cum se transmitea o memorie complexă de la un bunic la nepot, fără a folosi deloc cuvintele. Um, prin cântec, prin vibrație. Mhm, Și acum o facem tot la fel așa, că mhm. mângâi copilul, dar tu îi transmiți vibrații tot la ce te gândești, pachetul emoțional, tot. Și ce-i transmiți acum Sfinxului? Hai, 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 hai. E o drăguță și jumătate, e așa de, Mhm. e așa grăsuță și așa numai bine e de prins. Of, În societatea lor, matematica, astronomia și muzica erau discipline separate sau o singură artă? erau normalul vieții. Ok, stai să văd dacă la matematică cum fac ei, dacă predau dacă e ca la noi. Noi e ceva mai natural ca la greci, ca observație a tot ce este. Dar nu e oriceva ce oricine poate neapărat să face lucrul ăsta. Înspre matematica mai complicată cumva, ci o văd folosită spre recolte, o văd folosită spre viața de zi cu zi, de femeile simple, de spălarea mm, lor, a lucrurilor, de ritual, de vânătoare. Nu era o matematică ca acum, teoretică mai mult, cumva. Era practică. Era ceva natural. Mă auzi sau s-a blocat? Da, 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 te aud bine. Cum erau selectați copiii care aveau să devină păstrătorii istoriei orale și ale calendarului? Ok, cumva îi văd pe ei verificând copiii, prinzând așa de umăr și se uită în ochii lor, calculau cât de mult sunt acasă cu spiritul. Mhm. Vedeau stelele, calculau și ei stelele sub care s-au născut, potențialul divin. Iarăși, vitalitatea, cum e la chinezi schiul, o urmăreau, potențialul de războinic și așa mai departe. În funcție de asta. Și de ADN conta, că conta, oricum se creștea la comun, dar conta totuși de unde vii, cine te-a făcut, cine erau părinții tăi din ADN-ul. bărbatul cu tare sau altul. Mhm. Care este eroarea fundamentală pe care o face istoria modernă despre ierarhia lor socială? Asta stabiliți voi, zice. Se referă la faptul că cei stabilesc cei de acum
N-are de-a face cu ce era atunci, Mhm, ci cu nevoile societății de în ziua de astăzi, ca și studiile despre, nu știu, cancer, că mhm, poți să mhm. faci despre un obiect că e pro sau contra, depinde de punctul tău de vedere, deci susținere și așa mai departe. A existat un consiliu interdimensional care ghida regulile de bază ale societății? Da. Mm. Consiliul Bătrânilor, Consiliul Spiritual, entități, uh, entități, da, și ca destine, cumva. Care ar fi mesajul urgent pe care poporul Maya dorește să transmită telepatic umanității adormite? Um, nu vă uitați înaintea voastră, uitați-vă în jurul vostru, în trecutul vostru, să stabiliți viitorul, cumva. Toți cei că de uitat înăuntru nostru. Dar cumva mi arată că în momentul în care te uiți înăuntru, e de fapt universul. Mhm. Cum putem reactiva astăzi, practic, codurile calendarului în propriul nostru câmp energetic? Numai dacă vreți să fiți conectați de o anumită energie premergătoare lucrurilor, conectați-vă. Cumva, în calendarul lor e ceva mai mare puțin decât al nostru. Al nostru cumva ar fi parte din întregul mecanism, dar mai mică, um, mai concentrat, mai metalic, mai rece, mai dur, mai artificial. Dar e structurat pe mentalul nostru, al nostru. Ok, da, sunt și beneficii. Cumva încerc să să primesc tot felul de răspunsuri ce s-ar întâmpla dacă. Dacă te conectezi la al lor, te conectezi la pământ, la mersul pământului mare, la un stil de viață mai lejer, mai metaforic. Da, e ok. Ce schimbare fiziologică subtilă are loc când o persoană modernă calcă discuță pe o piramidă maiașă? Depinde de vibrația ei. Primul sentiment a fost că te arge, frige, ar, arde Mhm. frige. Uh, Îți și preia amprenta. Preia amprenta pentru, Dar navele extraterestre sau ea nu. te Cumva, conectează. cumva toată piramida este un algoritm, un cod, da? Și ea i-a amprentat de la toți cei care se conectează fizic acolo la ea. Um, ca o piele, simte dacă se apropie ceva. Mhm, mhm, Și în funcție de ce găsești ca răspuns, dacă e, de exemplu, țânțară, știi că plesnești țânțarul sau îl alungi, în funcție de ceea ce determină că este, ia și mhm. o anumită măsură. Unde se găsesc acum în lume porțile active care mai păstrează legătură directă cu vibrația voastră?
El zice că în inimile noastre, în gândurile noastre, mi-arată de Shekina, mi-arată și Cairo la piramide, Antarctica, Mhm. na, zona de Peru, Maya, pe acolo, România. parțial, da. Și nu numai Islanda sau ceva de genul, Mhm. orice piramidă, orice sigurat este conectat. Mhm. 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 Cum pot oamenii actuali să audă vocea maiașă interioară fără a o confunda cu o fantezie? Pe intenție, pe discernământ, dar vine informația că și pe logică, în sens că stabilești coordonatele, ceea ce simți. Că dacă tu stabilești, simți când ai avut veți acolo, nu te duci pe firul respectiv, te Mhm. duci pe Mhm. alte Mhm. coordonate. Și tot așa. Privindu-ne de la de la nivelul sufletului, ce vedeți că facem ceva greșit în raport cu Pământul, noi? Multe, stricați tot. Pământul, cu gândurile voastre, cu ființa voastră, cu nu prostii, lăsare. Se referă așa la o atitudine, Mhm. de, Consumatoare, da? da, exact. Nu se ocupă deloc de spirit. Deci dai de înțeles că sunteți cu energia împrăștiați, se uită cumva la toate construcția din jur. Deci da, e foarte asemănătoare cu a noastră, cu a lor, că și ei au avut un construct la fel, mai mic, dar diferit, din diferite materiale, dar și ei au avut. Cumva e același făcut de zei. La voi haotic, nebun, la noi era mai cumva mai clar, zici ok, mai pe o singură direcție, un singur zeu, sistem de Bine. zei. Eu vă mulțumesc mult, adică noi vă mulțumim mult, atât conștiință colectivă a poporului Maya, cât și nemijlocit Quetzalcoatl pentru răspunsurile care ni le-ați oferit la întrebări. Vă urăm prosperitate și ascensiune mai departe. Vă spunem la revedere și numai bine. Cristina, te deconectezi la 3, 1, 2 și 3. Am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la tot și de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Deci ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Și acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește servit treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5.
Deschizi ochii cum plectrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Cum te simți? Ca după sesiune. Ca după sesiuni. Bine. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezent și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristine, ale cărei deschidere și talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misiile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!